Dezbateri maraton la Curtea Constituțională pe tema codului de procedură penală în urma sesizărilor depuse de președintele Klaus Iohannis și Instanța Supremă. Sunt contestate mai multe modificări, printre care limitarea la un an a urmăririi penale și înlocuirea în lege a sintagmei suspiciune rezonabilă cu expresia indicii temeinice. Pe ordinea de zi a CCR mai figurează și legea organizării judiciare. Ce se întâmplă astăzi la Curtea Constituțională, ne spune colega mea, Andreea Popa. Andreea, bună dimineața! Bună dimineața! Continuă analiza sesizărilor de neconstituționalitate. Sunt două astfel de sesizări pe care Curtea Constituțională le va dezbate astăzi. Pe de o parte, modificările aduse codului de procedură penală au fost atacate la CCR de către Înalta Curte de Casație și Justiție, iar pe de altă parte este și sesizarea de neconstituționalitate pe care a formulat-o președintele Klaus Iohannis în vara acestui an. Odată cu această sesizare de neconstituționalitate, președintele Klaus Iohannis i-a trimis și o scrisoare președintelui Curții Constituționale, Valer Dorneanu, prin care îi solicita ca termenul de dezbatere a sesizării să fie astfel fixat încât să poată fi luate în calcul și observațiile Comisiei de la Veneția. Proiectul care a modificat codul de procedură penală cu amendamentele susținute de Coaliția PSD-ALDE și de cei din UDMR a fost adoptat în iunie de plenul Camerei Deputaților, care a fost cameră decizională, iar președintele Klaus Iohannis susține că atât forma adoptată de Senat, cât și forma adoptată de Camera Deputaților diferă de scopul inițial al legii, pentru că, susține președintele Klaus Iohannis, dacă în primă fază discuția era de punere în acord a codului de procedură penală cu cele două directive europene, într-un final s-a ajuns ca în forma adoptată de Camera Deputaților să se aducă modificări la 199 de articole din codul de procedură penală. Vom vedea așadar care va fi decizia Curții Constituționale, dacă va admite sau nu sesizările făcute.